Nu cred că este eficientă pe termen mediu. Poate să fie necesară pe termen scurt, dar austeritatea, chiar dacă e necesară, trebuie într-adevăr să fie îndeplinită și anumite echilibre trebuie recâștigate, fără dubiu. Și când am spus cuvântul necesar, l-am spus în termeni foarte severi. Dar pe de altă parte, austeritatea nu este niciodată suficientă pentru a asigura dezvoltarea sau creșterea durabilă. Deci, la un moment dat, austeritatea trebuie să fie un mijloc pentru a restabili anumite echilibre și pentru a pregăti pe baze mai solide fazele de creștere. Reacțiile au fost parțial asemănătoare în ceea ce privește, pe de o parte, o anumită întârziere de sezizare a crizei, pe de altă parte măsuri de reechilibrare destul de paușale și, să zicem, puțin eficiente, dar ceea ce ar fi de spus aici este că planul internațional sau contextul internațional este foarte deosebit în anii actuali față de anii 1930. Și din acest punct de vedere și marjele de acțiune ale României sunt cu totul diferite. Criza din 29-33, de fapt, din care în România începe să se simtă masiv în 31, a generat fenomene de rupere și de declin a integrării economice internaționale, de blocarea fluxurilor economice externe, de autocentrare a dezvoltării, deși piața internă nu era suficientă pentru a oferi o șansă cu adevărat reală de dezvoltare. Deci sunt reacții spre autarhie și spre ruperea de exterior, inclusiv România a avut o perioadă scurtă în care a fost în încetare de plăți. Din acest punct de vedere, situația actuală este extrem de deosebită, pe de o parte pentru că la nivel mondial totuși se încearcă menținerea funcționalității economiei mondiale, pe de altă parte pentru că România, intrând în Uniunea Europeană, este într-un cu totul alt context instituțional și are anumite constrângeri ca și avantaje. Unii dintre ei au avut roluri. Factorul geografic l-am pomenit numai prin, să zicem, situația de la sfârșitul cel de-al doilea război mondial. Ar mai putea fi evocat, să zicem, factorul geografic în secolul al XIX-lea, când distanța, mai ales în prima parte a secolului al XIX-lea, a constituit un handicap în calea integrării economice în raport cu țările dezvoltate, Marea Britanie, Franța, Occidentul Europei în general. Deci există factorul însă geografic, după părerea mea, odată cu ieftinirea transporturilor și comunicațiilor, își diminuează însemnătatea. N-aș zice la fel, sau aș zice mai bine zis că, de exemplu, factorul confesional a avut și el un anumit rol, mai degrabă prin absență și prin contrast decât prin valorile sale intrinseci, dar n-aș spune că el este decisiv și nici că se manifestă în durata lungă în aceeași formă și în aceeași măsură. Deci, evident, Danemarca, precum și alte țări luterane sau reformate, au avut de câștigat din faptul că în faza alfabetizării faptul de a citi Biblia era considerat o valoare, în timp ce Biserica Catolică și mai ales și Biserica Ortodoxă priveau cu reticență această strădanie a credincioșilor de a avea acces direct la cuvântul divinității. Ori, din acest punct de vedere, deci, luteranii și reformații au avut la un moment dat un avantaj pe care l-au convertit într-o rată mai mare de alfabetizare, într-o acumulare superioară de capital uman, o capacitate de a, să zicem, asimila mai bine progresele tehnice și științifice. Deci acest lucru se vede destul de bine, să zicem, în secolele 18-19, pe plan european. Sigur, reforma e mai veche, dar în secolele 18-19 acest lucru lasă urme în nivelul de dezvoltare economică. După aceea, rolul bisericilor a scăzut și al dogmelor religioase a scăzut și, practic, la nivelul alfabetizării nu mai există aceleași decalaje,
s-a recuperat aceste aspecte. Sigur, există probleme de capital uman diferit, dar acestea nu sunt legate strict de factorul confesional. Deci lucrurile se schimbă. Or, asta este și o dificultate uneori, tocmai această schimbare este o dificultate în a sintetiza două, trei cauze pe care să le considerăm decisive și care explică totul pe o durată atât de lungă de timp. Există o concurență mare la erori, după cum în anumite situații, nu multe, se poate observa și responsabilitate pozitivă, inclusiv la țările care au realizat străpungerea din grupul țărilor slab dezvoltate în grupul țărilor mai dezvoltate și mai prospere. Până la urmă există și anumite responsabilități personale sau de grup care au fost pozitive. Au fost și elemente negative de asemenea, adică în cazul Irlandei, de exemplu, se vede foarte bine politica catastrofală dusă de Sinn Féin și de Valera în anii 30 până în anii 50 și respectiv rolul foarte interesant al lui Sean Lemass în corectarea acestei politici, în așezarea economiei irlandeze pe o altă traiectorie sau a societății irlandeze. Deși Sean Lemass, și aici aș vrea tocmai să insist, este interesant pentru că el a fost unul dintre responsabilii politicii în faza greșită și a avut capacitatea după aceea să corecteze și să inițieze reformele decisive care au împins Danemarca înainte, au împins Irlanda înainte. Deci aici tocmai e un exemplu care mi se pare util pentru că ne arată și ambivalența răspunderilor personale. Dacă revenim la România, este greu de spus exact cine sunt responsabili de cele mai mari erori. Tentația mea ar fi să-l plasez în față pe Ceaușescu, deci de departe. Dar sunt grupuri mai degrabă decât strict persoane singulare care au contribuit la politici eronate și în alte perioade istorice. Unul dintre candidații puternici la un loc de frunte ar fi, de exemplu, Vintilă Brătianu, care însă a fost un om de o onestitate desăvârșită material, a fost un om foarte muncitor și dedicat, dar care, datorită unor idei fundamental greșite, a împins țara în direcții nefericite din punct de vedere economic. Problema corupției în comunism e complicată și aici ar fi nevoie de cercetări foarte aplicate și de o anumită dificultate pentru că, datorită sistemului închis, foarte puține dintre informații deveneau publice. Și atunci trebuie văzut exact ce însemna corupția în spatele ușilor închise. Este, după părerea multor exegeți ai sistemului comunist, în special, de exemplu, János Kornai, sunt foarte multe elemente de deformare și de corupere la nivelul întreprinderilor și în relațiile dintre întreprinderi. Deci, din acest punct de vedere, n-aș merge foarte departe în a spune că e o perioadă de corupție scăzută sau de funcționare foarte bună a instituțiilor. A avut o concentrare forțată, desigur, dar o concentrare de resurse spre investiții, care a dat roade în bună măsură. A avut de asemenea un set de factori care, să zicem, au plusat la nivelul creșterii economice odată. Sunt factori care pot să fie folosiți o singură dată în istorie, cum ar fi, de exemplu, transferul de forță de muncă dinspre agricultură spre industrie și servicii, care în toate țările este un element care ajută la creșterea productivității pe ansamblu, cum ar fi de asemenea atragerea unei părți a populației feminine în activitățile economic instituționalizate. Deci sunt, cum este de asemenea bonusul datorat datorat tranziției demografice, care iarăși mărește datorită, sigur, sunt și merite ale regimului legate de campanii de vaccinare, de lungirea duratei de viață, dar în același timp prelungirea duratei de viață are drept efect pentru câteva decenii
creșterea ponderii populației active în raport cu populațiile dependente din punct de vedere economic și acesta este un factor de creștere economică pe care nu-l poți permanentiza. Deci sunt și anumiți factori, să zicem, care au inflaționat sau au sporit performanța economică a regimului comunist datorită rămânerii în urmă și care în același timp nu erau factori durabili sau nu erau factori care să poată să își prelungească influența pe durată foarte lungă de timp. De aceea o anumită încetinire a dezvoltării era inevitabilă în condițiile comunismului și ea ar fi trebuit să fie contracarată prin trecerea la o dezvoltare mai intensivă, la o schimbare de structură economică, la un avânt mai mare al serviciilor în raport cu industria. Ori regimul comunist din România și marea vina lui Ceaușescu este faptul că a rezistat în fața oricărei modernizări de acest fel a economiei. Până foarte târziu, grosul investițiilor și resurselor s-au dus spre industrii care erau lipsite de perspectivă, iar societatea în general, și cum am încercat să demonstrez și în subcapitolele sectoriale legate de învățământ, legate de transporturi, legate de turism, deci au fost împiedicate dezvoltarea anumitor sectoare care să lărgească baza economiei și să asigure alte perspective de creștere economică. Nu. Dimpotrivă, a fost un handicap. A fost un mare handicap în sensul că nu aveam nici creditori care să fie interesați de soarta noastră. De-aia și un anumit dezinteres al capitalului internațional și chiar și unor cancelarii politice în prima parte a anilor 90. Nu sunt convins că suntem cea mai puțin îndatorată. Dacă mergem în țările baltice, cred că avem Estonia sau altele cu niveluri de îndatorare chiar mai redusă decât România. Sigur, e bine că nivelul de îndatorare încă nu este foarte mare, mai ales că nici economia nu este încă suficient de performantă ca să suporte cu ușurință niveluri de îndatorare mai mari. Deci, din acest punct de vedere, este mai bine. Oricum, România acum este destul de integrată sau în orice caz este relativ bine integrată în fluxurile financiare internaționale. Avem o prezență masivă, unii zic prea mare, a băncilor cu capital internațional. Avem de asemenea fonduri de investiții care vin, pleacă și așa mai departe. Deci există, din acest punct de vedere, nu mai este situația de la începutul anilor 90, când România era o țară aproape necunoscută sau în orice caz în care mulți nu aveau experiența afacerilor. Problema este, desigur, că trebuie să se clădească anumite politici publice care să își propună o asemenea apropiere sau recuperarea decalajelor, iar perspectiva rațională din punctul de vedere al obținerii rezultatelor este o perspectivă de 20-30 de ani. Din acest punct de vedere, evident, se poate discuta dacă o asemenea perspectivă este rațională din punctul de vedere al politicienilor și asta este una din marile probleme. Pentru că pentru politicieni asemenea perspective sunt mult prea îndelungate și pentru ei ciclul electoral este cel care e decisiv. De aceea și trebuie clădite anumite politici care la un moment dat să facă un consens mai larg decât stricta voință politică a unuia sau altuia dintre actorii politici. Odată este vorba de a stabili deci politici pe durată medie spre lungă. Pe de altă parte este vorba de a stabili anumite strategii foarte clare pentru anumite îmbunătățiri care trebuie aduse competitivității României.